Ăsta-i Midnight, un fel de clan ce degajă sunete de noapte și multă vrajă. E un fel de cataclism când soarele se lasă, atunci când luminile sunt în casă. Ies băieții de pe stradă, 0264, Clujul e în casă. Ascunde-te bine, nepoate, că poate o să te tragi pe coate când vezi băieții noapte. Care mai de care scoate tot ce are, E3625 cabrio în dotare. Zgomot de fond la parametri maximi, Ardelea nebunul, șoferul de pe taxi. Se lasă fumul cum arde cauciucul, sunetul de blow-off sau fluierul lui unchiu. Arde-o frate că-ți girofare în spate, hai să ne retragem că mai e destul din noapte. E doar un Logan, noi mereu aici cu atitudine de golan. Dăm cu pace de la Cluj la capitală pentru micuțul că ne veghează oriunde în țară. We are the street kings, straight from the hood, straight from the hood, straight from the hood. No